Salutare tuturor! Astăzi ne jucăm Call of Duty Mobile și astăzi vom rupe pe enemy sau poate nu. Vom rupe inamicii, avem multe arme, o să vă și le arăt, n-am să stau mult la vorbe și nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și vă las cu episodul acum și așteptăm să mi se încarce. Bumba boyzii, mi s-a încărcat, acum suntem la loadout. Uitați, am armele fără beculețele astea sau ce-or fi. Le am fără beculețe. Astea de asalt nu le am pe toate. Uitați, îmi lipsesc încă două dacă nu mă înșel. Sau nu numai asta, Man-O-War. Sniperele le am toate. LMG-urile aș vrea ca să le am pe toate. SMG-urile și pe astea le am pe toate. Da. Uitați. Numai că ăsta e cea mai urâtă armă și... Da, acum îmi bag telefonul la încărcat ca să... continuăm videoclipul și da, acum astăzi o să rupem pe toți care o să vede. Cum ziceam, avem aici AVM, eu zic AVM, dar se cheamă MD3 Tundra aici, în locul ăsta. Aici avem un SVD, aici un AK, aici un M4, zic eu așa, M4 de XM. Așa scrie. Aici avem un RPG, un PPS ca profilul din al doilea război mondial, un CV Scorpion Evo, nu știu ce model e, și un ASV al lui, un Max 10 și un MP5. Acum vreau să vedem câte... Da, deci de întârzieri nu știu ce să fac, să dau din fond, dar... Ok. Acum pornesc televizorul cu vizitele mingi. Mă uit din când în când la el. Acum suntem pe Newton. E cam mică harta. Și drept m-am mai jucat. Am level 48 light 1. Cred că ați și văzut. Cred că să-mi iau. Așa, să vedem ăsta. După aceea să ne mai luăm și SVD, sniper, o să ne luăm mai multe arme pe parcurs. Acum ne-am luat. Și nu știu de automată. Ce bună asta. De automată. Haideți aici. Haideți, mă. Bă, temeți. Bă, temeți. Ce trebuie? Bă, temeți. Temeți. Așa. Te-a rupt. Lost the lead. Enemy in sight. Enemy down. Predator missile on standby. Pierdem. E de bine. Chiar dacă e un joc pro player, eu da. Nu. Nu creștem. No way ca unul are cuțit. Așa. Mult sacă. Mai lăsați te omor. 14 la 9. Chill. Chill. Targets in sight. Take him down. Taking the lead. Dacă știți, asta e armă cu tambur. Așa. Așa de traducere în engleză se zice drum mag. De oricine știe.
Îi se zice Drameg. Ai mă, că rupă, știi pe asta. Revansa. Target's in sight! Mai e cineva mai aici? Pe aici. Da, o să fie. Da, o să fie. I-am dat cu mitraliera. Mă rupt. Dar oricum câștigăm. Asta nu e de... Dacă va fi un episod... Contact with enemy! Target down! Dacă mă vreți la Friends, vă pot sau dați mie ad. Nu știu cum adă un Predator noastră. Aia de la dreapta. Dar mi-arată tutorial pe aici. Friendly hunter-killer drone deployed. Da un UAV online. Enemy in sight! Mai unul. Bum. UAV assist. O, dar trage. Asta trage de rupe. Băboi. Trage de rupe. Nu care unul de... Nu care unul de ăsta să aibă elicopter de așa la care dă cu nuanțele și LED. N-ai mă. Era să rup unul, dar nu l-a rupt. Din păcate. Am pierdut în acea zi, dar... UAV online. Enemy contact! Enemy down! Îmi fac treaba cu arma asta. Chiar îmi fac treaba. O armă din 1941. N-am sunat asta. Tango down! Asta. Tot e și foarte enervant când e foarte enervant. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Contact with enemy. Target down. Gata, câștigăm. Încă unul și Heads up, enemy UAV spotted. Da, mă, da, hands up. Da, mă, că se oprește ca să We're câștigăm. almost there. Keep it up. UAV online. Enemy down. Predator missile awaiting orders. Când, bine, nu vi-l dau, dar înțelegeți voi. Da. Ok, acum o să mai băgăm o rundă să fim sniperi. Sper să ne dai pe Daia să... Asta e cea mai proastă posibilă. Nu mai... Asta e cea mai proastă posibilă. Și de aceea nu e fain. Altă rundă. Sper că vă place episodul. Și vă spun încă o dată, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Aici mai am o armă între 5. Apocalips. Nu e așa de rea. Dar trebuie să-mi ia sniper în cazul ăsta. Nu e un puțin. Nu e un puțin. Da, să le transmit și să le transmit un hello guys.
Ia de aici. Enemy contact. Luați de aici. Trupți. I-am rupt pe toți 3 de până acum. Bă, și-a snoop de rupt. Parcă sunt NPC-uri. Nici NPC-uri nu sunt așa de noob. Aoleu, bândă ăsta mare și ăștia noobi la... Da, nu contează. Acum îi bătaie pe cinste. Standing by. Repeat. UAV recon is standing by. Predator missile on standby. Gardeanul ăla din Squid Game, dacă știți. Ăla care îți trăgea gloanțe așa, da. Dacă mă înțelegeți. Nu. Contact with enemy. Airstrike is ready. We've taken the lead. Ăștia nu se... Dacă se pun ăștia cu mine zgătiți, se fac. Target down. Purifier. Eu nu înțeleg o chestie. Aici acum mi se duce timerul pentru armele astea secundare. Enemy down. Las. Enemy down. Unde sunt ăștia? O, sunt aici. Enemy in sight. Nee, nu! 24 la 10, ăștia sunt NPC-uri. Ca NPC-urile, nu știu de unde au învățat. Cred că au învățat de pe ChatGPT să joace. La. E la mă. Ăla-i. Nu știu dacă am murit în asta, dar vreau să învățat de pe ChatGPT să se joace Call of Duty. Bă, cine învață să joace Call of Duty? El nimerește pe unul. Nu l-am nimerit. Am dat și eu. M-a rupt! M-a rupt, dar nu contează că noi avem gloria de plină, dacă mă înțelegeți. Eu nu am zis nici asta. Asta m-a rupt. Dar întâi... Ăla, long shot. Până ajunge glonțul de nouă. Keep fighting. 38, da? UAV online. La 17. Strupți. Bă, cred că un pic mintea defectă. Dacă joc ăștia. Contact with enemy.
un like de plictiseală ca să treacă timpul. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și ne vedem data viitoare. Și pa, pa!